În acest moment lucrăm la reactualizarea strategiei pentru Smart City și pentru inovare în oraș, urmând ca această strategie să ne scoată la suprafață nevoile pentru noi proiecte, astfel încât să putem pregăti perioada financiară a Uniunii Europene 2021-2027. Sigur, în acest moment continuăm proiectele deja inițiate de digitalizare, precum funcționarul public Antonia, care are peste 90 de cereri care pot fi depuse online. La primărie sunt în acest moment peste 60 de proceduri online, dar și alte proiecte, precum cele de investiții în regândirea spațiului public, unde avem componente digitale, și aici mă refer la iluminatul public cu tehnologie LED și cu acel sistem de telegestiune care poate fi gestionat de pe o aplicație mobilă de către specialiști sau la sistem de irigație pentru arborii din zona centrală, automat, cu acei senzori de umiditate care, sigur, să crească eficiența utilizării resurselor pentru udarea arborii. Și pentru trafic? Aici continuăm investițiile și în transportul public local. Urmează aducerea la Cluj a 6 tramvaie noi moderne, a 50 de troleibuze și a 30 de autobuze electrice și sigur extinderea programului de creare de benzi dedicate pentru transportul în comun, dar sigur vom prevedea un buget și vor începe începând de vara aceasta lucrări la un program de investiții care vizează orașul pentru pietoni, și anume creșterea siguranței și confortului pietonilor în oraș, sigur, cu scopul de a încuraja o mobilitate sustenabilă și durabilă în oraș. Ați spus ceva și despre punctele gospodărești care urmează să fie... Există la nivelul primăriei această intenție de a dota punctele gospodărești îngropate cu senzori care să arată nivelul de umplere a acestor platforme și să eficientizeze activitatea de colectare a deșeurilor menajerilor.